Păi de unde să luați aici? Sau mai este una de al Maxim, așa, o hordughi, o femeie. Ia că pe ce nu știu. Îmi spune pe drept cum să o numesc eu. Al Maxim cu cuietul, familia e pățați cu cuietul, dar nu știu. Cât să scuși acolo la de ochi. Tu știi și am zis eu, acolo trebuie să-ți vinitiși. Unul nu-i din Odocașca. Eu am fost un vinitic, o mai fost altul, ble. Deci, eu răstate, ble, este ea, ble, de la Odocașca. Și a mai fost unul frațul, cum îl cheamă, este... Frațul... Și m-am dat într-o parte odată, că e zdrași, ble, năstoiașe. Stoiește, ble, un curvar înapoi. Opa, ela... Te-am trecut? Nu? Deloc. Abdășiți. Mie nu mă trece Și eu, care e cel mai corvar de aici, pune 50 de grame. Hai. Hai, cântăriți, vă răbde. Tu. Eu sunt ultimul. Tu primul Petrică e a doilea și ești primul. Tu nu-mi la traiure. Tu te rădanul să dai 50 de grame și ai ciscat acasă la mărusta ta. El la toadre se duce, omule. Lasă duc la toate. Ia că dacă dă pe datorii eu. Stai că nu din cap. Auzi? Dar tu cine te la toadre îi spun că să ieși din iarnă, să iei bis, Nu mă duc El eu. prinde a mea tăt să-i bea lui Maria Mier și grăie. Pe mine ca și prinde el. Aici și eu sunt muiere să prind, La da. poliție, dar aș pui pe Dar și... Și? Aș pui pe 500 suci. Gadule, tu ai grăit de poliție? Unii gusiu, nahui. Eu și-am grăit de poliție. E în baltă scaldă. Mai petrec. Ia mai scormolește pe buzunare acolo, poate ai dat de o pulă. Eu îți dau de două, dar nu le am. Hai, tu nu-ți fugi cu minte, de 50 de grame, băle. Asta că 50 am văzut în 3, da? Nu? În 4. Așa e curvarele. De ce ai Ну, да как будто что если сапету, что десамфлă roata, și că будто s-o spart roata, na, și duci până la dens... Nu, dar știi, roata, știi, și că n-ai din cleiet camera, pleacă să ajung până acasă, știi? Așa la cu bățul lui, el nu face nimic. Maria Mier să fie rușine, că n-are cadou. De unul v-a prins Vasile... Dar nu are cadouri, pișe. Vasile dimineața, a fost la tine când vezi voi ochelul dracheu? Ieri dimineață? Da. Da. Nu? Dar de unde vine el? Din coș. Venit după țigări și era închis. Da. Ieri dimineață. Da. Da și? Nu, știu că eu l-am văzut, ia Vasile intra la tine, zic gata, 100% acolo trece un pol litru, na. El chiar ochelul dracheu, na. Nu a fost, o leac mai clar. Zic, ia Vasile, el zice, dă-ne 100 de grame, dar să duc mai încolo bani. Zic, nu, chiar mi-ai chișcat-o la Petric 60 100 de grame la șaram, zic. Tu când te după țigări tu? Da, правильно. Și am mă duc după țigări. Să ne știa. Păi eram aici, na, eu am găit cu dânsul, eu s-a luat țigări, na. Asta noapte? Ieri dimineață, na. Ieri dimineață când dor de eu și eu am venit și am luat un pachet. Ieri dimineață n-am El mi-a fost. dat 3 lei. Și a luat o... Da, Oleană. o... Ieri dimineață. Da, așa. El a fost și tu erai închis. Da. Da. El da, da, Vasile Stunie. Cu ștunia, cu ce nu ne vezi pe noi.